Salutare, eu sunt Mr. Bun România, bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi vă voi face un clip mai special. Mulți m-ați rugat pe Instagram și în comentarii la ultimele videoclipuri să vă dau un site de unde puteți cumpăra petarde în siguranță și la prețuri bune. Astăzi vă voi prezenta 5 site-uri de unde puteți lua petarde și artificii. Mai întâi să nu uit, intrați să dați cu toții un subscribe la canal și clopoțelul pentru a primi notificare la toate colecțiile și testele de petarde pe care o să le fac, pentru că 82% din voi care vă uitați la videoclipuri nu sunteți abonați. Să trecem la site-uri. Primul site, pyroshop.ro, un site foarte tare din România cu produse noi care nu s-au mai vândut până acum în România. Cum ar fi, uitați, aici are petarde simple care le-am mai avut, Doom Boom, și aici se vor mai adăuga multe petarde săptămânile ce urmează. Dar aici la Limited Edition avem multe petarde, Big Boy XL 150 de grame, de la Varana Profi, Cobra 8 100 de grame, Joker 50 de grame, Little Joy 85 de grame, Scream 100 de 100 de grame și Viper 12 de 60 de grame pe bucată. Niște produse interesante și are și artificii și baterii faine. Uitați, avea o baterie aici mai jos, asta, 100 de focuri de 20 de mm, 270 de lei. Bun, deci asta ar fi primul site, Pyroshop România. Puteți comanda de la ei în siguranță și în siguranță că nu pățiți nimic. După cum spuneți, comanda minimă 200 de lei. Următorul site pe care toată lumea cred că îl cunoaște, EcoPyro, livrările se fac din Cehia. Na, aici aveți o grămadă de produse, nu stau să le prezint pe toate. Sunt o grămadă de pagini pline de petarde, baterii la fel. O să trec mai repede peste EcoPyro pentru că majoritatea știți de acest site. Nu cred că e cineva care nu știe de EcoPyro, care e interesat de petarde. Următorul site este un site foarte bun, petardelinuțartificii.com. Băieții vor aduce din 10 noiembrie, vor începe comenzile și vor avea un stoc destul de mare. Pe lângă aceste baterii, circobliți, banane, vulcani, candele fumigene și petardele aici, Thunder Color, PS3, set de fumigene, 3 focuri, Super Cracker 3 grame, Piccolo, torțe, vor mai veni alte produse probabil, dar v-am zis, de pe 10 noiembrie puteți comanda de la petardeartificii.com. Aici aveți toate datele legate despre ei. 39 de lei pentru primele 3 kg, livrarea în 2-3-4 zile. Le scrieți pe WhatsApp sau pe e-mail, se poate contacta, aici le vedeți dacă vreți să-i contactați pentru o comandă. Bun, următorul site, petarde.eu, un site destul de vechi în uzarea petardelor. Ei aduc produse, stoc de pe 10 octombrie, deci cam peste 2 săptămâni deja vor da drumul la comenzi. Vă asigur că au un stoc foarte mare, o grămadă de baterii, uitați, și de 200 de focuri au, da, cum ai zis, o grămadă de baterii și petarde la fel, FS3, Thunder Color de 2 grame cu flamă, astea sunt foarte mari, Super Cracker, Volt 3 focuri, astea sunt faine. Așa, aici aveți la fel să le dați contact dacă vreți. Aici informații despre ei. Să trecem la ultimul site și site-ul cu cele mai bune produse, zic eu, ca produse, desigure, toate sunt sigure și în ordine cum le-am prezentat, ăsta nu e un top, așa le-am nimerit, toate sunt la fel de sigure și de faine, doar că mie cel mi se pare că are produse foarte interesante. Big Bang 5 grame, Mamba, Super Zeus, Bulldog la doar 25 de lei, Mamba la 30 de lei, Grom 1 și
vedeți și voi aici, intrați la el pe site, mirceanton2022.cabanova.com, asta e site-ul lui. Și comenzile le dați pe, uite, Actung XL, Piccolo 2 lei, Dum Boom 2G+, și comenzile le dați la el pe Facebook, dați aici pe Facebook, dați la informații, apăsați pe Facebook și vă bagă pe Facebook lui. Să oprim muzica să nu se întâmple ceva. Deci v-am zis, cam astea sunt cele 5 site-uri pe care eu vă recomand și să comandați și o să fie tot în siguranță și primiți produsele. Prețurile la toate sunt ok. Da. Cam asta ar fi cu petardele. Și pentru final, să vă mai reamintesc încă o dată, pentru că 82% dintre cei care văd videoclipurile nu s-au abonat la canal. Mr. Boom România. Primul, dați subscribe, clopoțel și like la videoclipuri. Eu am fost Mr. Boom România. Ne vedem data viitoare.